Noi pentru căței suntem efectiv niște zei. Noi controlăm resursele, noi controlăm spațiul, noi controlăm interacțiunea. Până și o amibă ar face ceva ca să obțină ceva. Adică dacă îi dăm totul degeaba, o să avem un fel de domnul Goe blănos. Deci un monument de răsfăț. Eu la vremea aceea fiind un golan, un pier de vară, cum spunea tata. La 6 nu mai mergeam la after, ci la 6 îmi scoteam câinele afară. Învățați câinele că nimic în viață nu este gratis. M-au tot întrebat oamenii de-a lungul timpului cum fac eu de mă ascultă căței sau ce ar trebui să facă ei ca să-i asculte căței. Astăzi, apropo de asta, mi s-a întâmplat o chestie foarte haioasă. Eram pe stradă și la un moment dat apare un tip cu un cățel în lesă. La un moment dat câinele începe să latre, să tragă, iar domnul respectiv se oprește așa foarte indignat și se adresează câinelui pe un ton imperativ, spunând: ce-am vorbit noi? Adică ce am vorbit noi acasă, probabil că asta se referea. Și eu mă gândeam că dacă eram în locul câinelui, aș fi răspuns: habar n-am. Habar n-am de ce? Pentru că nu ne putem adresa așa unui câine. În primul rând, noi trebuie să dezvoltăm cu animalul nostru un limbaj pe care acesta să-l înțeleagă și acest limbaj să fie unul specific, dacă vrei, ca o păsărească, un limbaj între mine și el, care să nu conțină cuvinte uzuale gen ce faci sau hai, pe care noi le folosim în diverse contexte, ci un limbaj specific, pornind de la un da și un nu, în care da-ul înseamnă că dacă continui să faci asta sau dacă faci asta, va urma un beneficiu, vei avea un avantaj. Dacă, dimpotrivă, vorbim despre un comportament care mă deranjează, atunci ideea ar fi ca pe acel comportament să apară fie un disconfort, fie să fie blocat, fie să nu aducă nimic pozitiv pentru câine. Nimic pozitiv, inclusiv atenție, pentru că atenție pozitiv poate însemna și faptul că eu îi acord atenție câinelui pe un comportament care mă deranjează. În acest caz, câinele va observa că acel comportament îi aduce beneficii, adică îi captează atenția mea și va avea tendința să-l repete. Noi pentru căței suntem efectiv niște zei. Noi controlăm resursele, noi controlăm spațiul, noi controlăm interacțiunea, deci noi controlăm viața câinelui. Până și o amibă ar face ceva ca să obțină ceva, adică în natură totul este condiționat. Ca să obții hrană trebuie să faci ceva, adică căprioara trebuie să se ducă să pască chiar dacă apare pe parcurs o zonă mai periculoasă. Dacă îi dăm totul degeaba, o să avem un fel de domnul Goe blănos. Deci un monument de răsfăț care are tot felul de comportamente deviante, tot felul de comportamente care mă deranjează, cele mai multe dintre ele venind din confuzie și din faptul că nu știe exact ce trebuie să facă ca să mă mulțumească pe mine și ca să fie și el la rândul lui fericit, pentru că în felul acesta interacționăm într-un mod drăguț și pentru mine și pentru el. Dacă aș dori să punctez ceva, este următorul lucru: învățați câinele că nimic în viață nu este gratis. Numele meu este Cristian Fetter și sunt dog trainer sau dresor acreditat ACHR. Mă ocup de asta de circa 25 de ani. Povestea modului în care am început eu această meserie este una interesantă pentru mulți dintre cunoscuții mei. Eu la vremea aceea fiind un golan, un pier de vară, cum spunea tata, care cea mai mare parte a timpului liber și îl petrecea prin cârciumi și cluburi. Odată ce a apărut în viața mea primul meu câine, lucrurile s-au schimbat într-un mod fascinat pentru mulți, la modul că la 6 nu mai mergeam la after, ci la 6 îmi scoteam câinele afară. Pasionându-mă foarte tare asta, am început să învăț. De fiecare dată când pleca cineva pe undeva pe afară, îl rugam să-mi aducă câte un CD, câte o carte. Deci aș putea spune că am pornit ca autodidact
Mult mai târziu au început să apară și la noi seminarii, workshop-uri. S-a înființat pentru prima dată Clubul Național de Dresaj Canin, la care am participat, am fost unul din membrii fondatori. Evident, informațiile au tot venit și ca în orice profesie care te pasionează, începi să înmagazinezi cât mai multe informații. Aș vrea să vă ajut, în primul rând, să discerneți care este informația care vă ajută în cazul cățelului vostru. Pentru că acum găsim o tonă de informații, important e să știm ce vi se potrivește.